Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi avem o citire interactivă. Care sunt secretele persoanei care te interesează? Ce gândește și nu-ți spune? Ce este nespus între voi doi? Vom avea două versiuni ale acestei citiri. Pentru grupul 1 avem acest set de tarot și acest set Lenormand. Pentru grupul 2 avem acest set de tarot împreună cu acest oracol și, ca de obicei, vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre. Găsiți aceste seturi de tarot și oracole pe site-ul www.taroterapia.ro. Tot pe site vă invit să explorați cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Învață tarotul în 4 ore. În grupul 1, cei dintre voi care au ales tarotul Silver Witchcraft și acest set Lenormand, explorăm împreună ce este nespus între tine și persoana care te interesează. Care sunt secretele? Ce putem afla? Iată deja două arcane majore puternice. Ceva se întâmplă cu această persoană despre care întrebi tu, ascultătorule. O persoană care se eliberează din ceva extrem de neplăcut. O tranziție de la arcana 15 la arcana 16. O persoană care a privit situația dintre voi doi într-un mod strâmb. Cineva care a văzut lucrurile printr-un soi de oglindă murdară sau cineva care nu a reușit să vadă esența aspectelor dintre voi doi, cineva care se eliberează de această viziune limitativă și, iată, ajunge la un soi de libertate. Ceva sau cineva se întoarce, 6 de cupe, trecutul care vine din nou în scenă. Ceva intră din nou în scenă între voi doi. Ceea ce tu nu știi acum, ascultătorule, se referă la această tranziție importantă pe care această persoană pare să o facă. Interesant că ceva fusese curmat, ceva fusese întrerupt, ceva se uscase între voi doi, iar aici, prin această mișcare bruscă a turnului, ceva crește din nou și ceva este din nou în viață. Și mai mult decât atât, în anumite cazuri, ceea ce tu nu știi, ascultătorule, este că probabil comunicarea dintre voi care fusese întreruptă poate să fie reluată. În cazul în care comunicarea dintre voi nu a fost întreruptă deja, această arcană poate să vorbească despre un eveniment, o întâlnire, o discuție care scoate la suprafață foarte mult adevăr. E ca și cum tot ceea ce nu ați vorbit până acum va fi discutat. Și, de asemenea, după un moment de agitație, după un moment de furie, lucrurile se pot întoarce într-o notă pozitivă, jucăușă, binevoitoare. Avem până acum pe cineva din Capricorn, din Scorpion sau din Berbec, cineva din Balanță sau din Taur. Putem avea semne de apă care interacționează cu semne de foc sau o interacțiune între două semne de apă sau o interacțiune între două semne de pământ. Haideți să vedem mai departe. Cerem niște clarificări din oracolul Lenormand. Iată copiii și aici din nou această carte acestei fetițe și din nou ideea de comunicare și din nou ideea că ceva fusese întrerupt sau se așternuse cumva între voi o zonă de confuzie,
o tăcere întreruptă de anumite dialoguri, dar care poate erau mai degrabă superficiale. E ca și cum erau niște lucruri ținute în spatele cortinei, ori acum ideea de a vorbi deschis, ideea de a prezenta lucrurile așa cum sunt, iată, este din nou în prim plan. Și e ca și cum tu și cu această persoană ați purtat pentru o anumită perioadă o serie de resentimente, o serie de reproșuri. Poate că v-ați abținut în a exprima ceea ce aveți de spus cu adevărat și poate că ceea ce anunță de fapt această citire este tocmai deschiderea dialogului într-un mod absolut neașteptat și apoi procesarea acelor elemente pe care voi le discutați, care pentru o parte dintre voi simt că nu sunt deloc simple și totuși această procesare trebuie să aibă loc pentru că nimic nu se rezolvă în tăcere, în absență sau cu o atitudine pasiv-agresivă. Și chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonează cu voi ceea ce auziți. Avem până acum persoane care sunt născute dimineața sau în prima parte a zilei, până la prânz. Avem aici persoane care sunt născute pe 6, 12, 14, 15, 26, 24, 20, 29, pe data de 2, pe data de 17, de asemenea cineva născut pe 10 sau persoane care sunt născute pe 8, pe 28 sau pe 21 ori 31. Inițialele care apar până acum, litera S, litera A, litera B, litera M, litera I sau Y, litera C, litera V, litera R sau litera L. Haideți să vedem mai departe. Iată personajul masculin care se simte însingurat. Un personaj care nu are pe nimeni în jurul său. Energia masculină ține în jurul său cel mult un animal de casă. Aici vorbim despre cineva care are o pisică sau o persoană care, în general, în ultima perioadă s-a însingurat, s-a izolat. Ceea ce simte această persoană acum este alienarea. E ca și cum această persoană s-a cam pierdut prin propriile planuri și și-ar dori să revină. Și-ar dori să fie în companie din nou. Și-ar dori pur și simplu o discuție caldă. Și-ar dori să vadă din partea ta o anumită interacțiune sau o chemare la interacțiune, ascultătorule. O relație pe care voi ați simțit-o mai degrabă inegală, o relație în care cineva făcea pe cocoșul sau o relație care avea niște termeni stricți, dictați mai degrabă de un anumit partener. Parcă nu prea ați reușit voi doi să negociați foarte bine în această conexiune. Sau în ultima perioadă negocierile au lipsit și au apărut niște decizii și deciziile trebuiau implementate pentru că dacă nu exista un risc de ceartă, de separare, de abandon și așa mai departe. Din nou sunt curioasă cum rezonează cu voi. Haideți să vedem mai departe. O persoană speriată de niște atacuri. Iată a treia oară când apare cifra 6. Voi aveți de planificat împreună o călătorie, o mutare. La fel de bine cum aveți de discutat despre rolurile din această conexiune.
Interesant totuși că în acest 6 lucrurile se apropie de o abordare față în față. Adică cine până acum se înălțase cam mult, parcă acum revine la același nivel cu partenerul sau cu partenera și vrea să ofere ceva, vrea să discute, nu mai întoarce capul sau nu mai întoarce spatele. Iată tranziția. Așadar, avem aici pe cineva posibil întors acasă sau pe cineva care simte prea mult chinul singurătății și al izolării și atunci pur și simplu deschide ușa, face o invitație, dă un telefon, scrie niște mesaje, planifică ceva undeva, rezervă un weekend pentru voi doi sau te întreabă înainte de a rezerva ceva dacă tu ești disponibil sau disponibilă în acea perioadă. Haideți să explorăm mai departe. Iată, o invitație sau un compliment sau un motiv de bucurie pe care această persoană ar vrea să ți-l ofere. Steaua a vorbit despre viitor, iată ce interesant. A vorbi despre viitor și despre ceea ce se creează împreună, a face un plan mare, a crea o strategie pentru această conexiune, a vindeca ceva între voi doi, a avea o atitudine generoasă care pleacă dintr-un gest aparent mic și apoi se deschide tot mai mult. Iar rezultatul aici, iată, este această nouă creație. Aici se vorbește despre a crea, se creează la nivelul gândului celor doi, pe când aici apare și rezultatul, materializarea. Această persoană își dorește, ascultătorule, să materializeze ceva cu tine în perioada următoare. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul Wheel of the Year și acest oracol Gypsy Witch și explorăm împreună ce nu știi tu, ascultătorule, despre persoana care te interesează, care sunt secretele sale, ce este nespus între voi doi. Avem aici o persoană în mișcare, o persoană rănită, o persoană care fuge de o anumită durere, fuge de o anumită suferință, o persoană care vrea să se miște cam repede în perioada următoare sau o persoană care e pe cale să-ți spună ceva, ascultătorule, fără să gândească prea mult înainte. În legătură cu acel mesaj, e ca și cum împinsă de o anumită amenințare, această persoană prinde viteză și s-ar putea să se lovească, de fapt, de o nouă suferință. S-ar putea ca ceea ce această persoană spune să nu fie exact în favoarea sa și atunci, haideți să vedem mai departe ce s-ar putea întâmpla. Și totuși, pentru o parte dintre voi, văd că există bunăvoință și există o atitudine disponibilă față de această persoană, să ascultați motivele sale, să ascultați ceea ce are de argumentat. E ca și cum tu, ascultătorule, n-ai avea nimic de pierdut în a asculta ceea ce vine de la această persoană.
De fapt, spuneam că grăbindu-se atât de mult, problema s-ar putea să fie la el sau la ea. S-ar putea să nu fie foarte clar ceea ce spune de la început. Însă, dacă din partea ta apare o atitudine suficient de generoasă, astfel încât să înțelegi ce este în spatele cuvintelor grăbite ale acestei persoane, s-ar putea să ajungi, de fapt, la niște explicații pe care le căutai de multă vreme și pe care această persoană nu ți le-a dat. Este o persoană care s-a zgârcit în ultima perioadă cu explicațiile sau s-a zgârcit cu prezența sa, cu zona sa de comunicare, poate că nu te-a căutat la fel de des, poate că nu a vorbit cu tine, poate că s-a supărat și a întors spatele. Apropo de acest 10 de săbii, această persoană a părut că renunțase la ceea ce se întâmpla între voi sau părea că și-a văzut cumva de drum și totuși, iată, direcția este către dreapta, adică lucrurile urmează să se întâmple. Lucrurile vor intra din nou în scenă și pentru unii dintre voi este o intrare rapidă din partea acestei persoane pe care parcă nici nu o planifică, spuneam, și pur și simplu se suie în mașină, da, sau se suie în orice mijloc de transport și vine către tine. Și vine către tine spunându-ți foarte precipitat ceva, acel ceva pe care e nevoie ca tu să-l digeri, să te așezi și să înțelegi mai bine. S-ar putea să înțelegi mai bine, de fapt, din surescitarea acestei persoane. S-ar putea să înțelegi multe din starea emoțională în care se află și nu direct din spusele sale. Ceea ce mai văd aici este că tu, ascultătorule, ai început să cunoști foarte bine această persoană și ai început să nu mai reacționezi la orice fel de semnal din partea sa, mai ales atunci când semnalele sunt grăbite, sunt repezite sau sunt într-o altă direcție, de fapt, decât ar fi vrut să te poarte această persoană. Haideți să vedem mai departe ce s-a întors aici. Un 4 de cupe, tristețe, așteptare, nemulțumire, dar și dor. Avem o stare de nostalgie. Deci ce împinge, de fapt, această persoană să treacă la acțiune, da? Este exact această nemulțumire pe care o resimte, parcă îi plouă în suflet acestei persoane. Este genul ăla de persoană care arată ceva în exterior, genul de persoană care vrea să pară foarte activă, o persoană care nu stă să dezbată prea mult lucrurile sau nu vrea să intre în profunzimea lucrurilor și totuși, iată, îi plouă în interior. Această zgârcenie afectivă a acestei persoane o costă cam mult. Și totuși ceva se așează, pentru că suntem în cifra 4. Ceva se așează în interiorul acestei persoane și avem o bună compatibilitate între apă și pământ. Așadar, se creează contextul favorabil pentru ca această persoană, de fapt, să înțeleagă care sunt motivațiile și motivele și contextul favorabil să vină către tine și să se așeze fără să plece în viteză din nou. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Avem până acum interacțiuni între semne de aer cu semne de pământ. Avem pe cineva din Vărsător. Mai avem de asemenea interacțiuni între două semne de foc sau un semn de foc care interacționează cu un semn de aer, ori un semn de foc care poate interacționa cu un semn de apă. Avem pe cineva din Leu, Gemeni, Fecioară, Vărsător, l-am spus mai devreme, Săgetător, cineva născut de asemenea în Taur. Vorbim aici despre persoane care sunt născute pe data de 5, 15, 25 sau pe data de 7, 17 ori 27, pe 4, 14 ori 24,
pe data de 3, 13 ori 23, pe data de 9, 19 ori 29, persoane care sunt născute în general pe date care conțin cifre impare. Haideți să explorăm și cu ajutorul acestui oracol și vom vorbi imediat și despre inițiale. Ce nu știi despre această persoană? Iată din nou cineva zgârcit, foarte zgârcit, cu banii săi, cu prezența sa, sau cu timpul său, sau cu afectele sale, sau cu declarațiile sale, care deschide din nou ochiul său către tine, ascultătorule, și care caută o cale de mijloc, caută o cale de împăcare, caută să pună ceva împreună. Avem indicat aici de asemenea o femeie dintr-un semn de aer care interacționează cu un bărbat dintr-un semn de apă sau un bărbat dintr-un semn de pământ care interacționează cu o femeie dintr-un semn de apă. Vă rog să-mi spuneți cum rezonează cu voi. Avem următoarele inițiale: litera O, litera C, litera P, litera M, litera I, litera G, litera H, litera V sau, de asemenea, litera L. Haideți să explorăm mai departe. Ce se întâmplă cu această persoană? Ce este secret încă? Ce este nespus între voi? Această persoană, deși aparent la început poate să fie ostilă, s-ar putea să se apropie de tine, ascultătorule, până la urmă, cu această atitudine foarte prietenoasă, deschisă, loială, un fel de sunt cățelușul tău, joacă-te cu mine, acceptă-mă, iartă-mă, primește-mă, deschide-mi ușa casei tale, știi că din când în când mai plec, mai fac ture, mă mai pierd, dar tot către tine mă întorc. Cam ăsta s-ar putea să fie discursul. Deci cineva care s-a comportat conform unui cavaler de bâte și care până la urmă se întoarce și după acea atitudine foarte repezită din care la început probabil că nu înțelegi mare lucru, începe să-ți spună mai clar, începe să lase la o parte armele sale, da? Se dezbracă de armură, pune la o parte tot ce a avut cu sine, da? Și acele instrumente cu care ar putea răni și recunoaște că a trecut prin stări de tristețe, de apatie, de dor și câteodată prin stări de disperare pe care nu le-a recunoscut. Vorbește sau îți dă de înțeles, ascultătorule, că a trecut printr-o perioadă grea, iar tu nu ai fost acolo. Fie că nu ai fost acolo pentru că ați fost separați, despărțiți, fie că n-ai fost acolo pentru că lucrurile dintre voi se înrăutățiseră și nu prea mai era prea mult loc pentru a împărtăși cu adevărat ce se întâmplă în interiorul fiecăruia dintre voi. Haideți să vedem mai departe. Energia feminină credea că această poveste este închisă. Energia feminină nu se mai aștepta la ceea ce ar urma să vină din partea energiei masculine. Energia masculină care în drumul său către casă se mai ascunde câte puțin sau mai are o perioadă de ezitare și totuși lucrurile se apropie de un punct culminant. Așadar, energia feminină se uită cumva în depărtare, însă energia masculină nu apare din direcția în care se uită energia feminină, ci apare dintr-o altă direcție. Această persoană, ascultătorule, vrea să te ia pe nepregătite. Cred că te și testează, vrea să vadă cum reacționezi tu la o
apariție atât de neașteptată, vrea să vadă cum reacționezi tu la ceea ce îți spune și chiar dacă nu-și planifică la început discursul, are în minte să testeze apele și să vadă cum este primit sau primită. Și dacă îl vei respinge sau o vei respinge, ori dacă pur și simplu te vei așeza, vei respira profund și vei asculta ceea ce are de spus cu adevărat. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!